am zis să ieșim undeva, înțelegi? Fata mea a acceptat. Bă, tu n-auzi, a avut de-a face cu asta sau? Da, frate, am avut de-a face cu asta. Am avut că și tu ți-ai bătut prea mult joc de mama, mă înțelegi? Bă, stai jos, Ce să bă, stai jos. Acum caută motive ca să mă las tine, dar nu mă las. Caută motive, uite când suferi. Băi, ce faci, băi? Băi, omule, Nicolae, Băi, frate, lasă-o, bă, frate, băi, frate. Doamne ferește, Doamne, Uite, mă, băi, nu sunteți normal la cap, dă-o încolo de treabă, serios. băi, dar suntem bărbați, frate, până la urmă. Băi, Nicolae. Ține-l, mă, pe ăsta, asta este, frate, și tu ți-ai bătut joc de mamă, ți-ai bătut. I-am luat o piatră după inima lui maică mea, băi. Stai liniștit, bă, Nicolae, dă-o încolo de treabă. Pune-l pe el acolo, te rog mult. Doamne ferește. Nicolae, ce ai, mă? Hai să-i separăm. Azi că așa-ți trebuie, Iulia. Ești, așa-ți trebuie. Panoramo, ce ești tu? Păi stai, mă, bă, Nicolae, până la urmă, nu dai, mă, în ea. Bă, Panoramo, ce ești? Ăla e o femeie, mă, tu când Bă, despre pișatul femei, ce despre ești? dragoste... Băi, tu ți-ai bătut prea mult joc de mama, băi. Ți-am arătat eu. Hai că... Să-ți fie rușine. Vezi că e Da, înroșit ce ești o ochiul, serios. mincinoasă, nu știi că am fost la discotecă amândoi? E înroșit ochiul. Vino tu încoace, că acum ce mai te-am împompat amândoi? Hai, bă, bă! Vezi că mă enervez, vezi că deja mă enervez. Serios. Vezi că ești o treamă. Băi, luați-o, mă, și duceți-o. Alexa. Ești!